Hei, bună! Te salut cu mare drag! Pentru că am fost întrebat în ultima vreme despre activitatea pe care o fac, astăzi am decis să fac un scurt filmuleț și să vă spun despre ce este vorba. Mai întâi să mă prezint, numele meu este Simona, sunt mămică, sunt soție și de un an de zile sunt antreprenor. Îmi desfășur activitatea în mediul online și ce presupune asta o să vă zic imediat. Dar să vă explic cum a început toată povestea mea. Mai bine de un an de zile, datorită situației prin care am trecut cu COVID-ul, starea mea de sănătate a început să aibă de suferit. Practic mă simțeam mult mai obosită, aveam stări din astea de insomnii și nu mai eram eu acea persoană și acea mamă de care copiii mei aveau nevoie. Am început să caut tot felul de soluții și da, am descoperit niște produse minunate pe bază de aloe, am început să le consum și în foarte scurt timp am văzut o diferență enormă. M-am început să mă simt mai bine, să arăt mai bine și am început să recomand lucrul ăsta și produsele astea la alte persoane. Atunci am descoperit partea asta de afacere, de business. Am fost ghidată pas cu pas cum să fac lucrul ăsta și în foarte scurt timp mi-am construit o echipă minunată și am început să am un venit suplimentar din asta. E wow, nu? Practic am recomandat niște produse, le-am consumat și au început să vină și bănuții. Câți dintre noi le recomandăm produse care nu primim și nu suntem recompensați din asta? Da, așa a început povestea mea, acum un an de zile. Astăzi mă pot bucura de un extra venit, pot să stau lângă copiii mei, să îi văd cum cresc și să-mi ajut familia financiar. Nu trebuie să mă duc la un job clasic și fac lucrul ăsta doar câteva ore pe zi. Te întreb pe tine, care te uiți la acest filmuleț, ce ai face cu 500 de euro? Sau cu 1000 de euro în plus? E mult sau puțin? Nu are limite. Compania la care noi lucrăm este de peste 40 de ani pe piață, se extinde în 160 de țări, deci nu ai limite. Veniturile tale îți cresc de la lună la alta. Nu trebuie, asta este în funcție de tine. Dacă și tu ești o persoană care vrei o schimbare în viața ta, te rog să iei legătura cu mine și facem un plan de marketing, cum să crești, cât venit vrei să ai și eu te pot îndruma și ghida. Avem un sistem foarte bine pus la punct, suntem mentorați și ghidați de către profesioniști și lucrul ăsta face ca să te dezvolți pe partea asta de personală. Avem dezvoltare financiară, avem suport și avem o echipă minunată care suntem ajutați să creștem. Dacă înainte eram o persoană care eram pesimistă, eram negativistă, tot timpul mă plângeam de lucrurile astea, astăzi am învățat să fiu o persoană foarte pozitivă, să văd cu alți ochi viața și asta s-a văzut în partea asta de familie și în partea asta de a fi o mamă mult mai energică și mult mai pozitivă. Dacă și tu ești o persoană care vrei o schimbare în viața ta, te invit cu drag să-mi ceri detalii și sunt acolo ca să te ajut și să te îndrum. Nu ai nimic de pierdut, așa că dă-ți o șansă și fii tu schimbarea pe care vrea să o vadă lumea. Haide, dă-mi un mesaj și te aștept în echipa mea.